Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe vă reamintesc cât de importanți și de minunați sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru energia zilelor ce urmează. Putem vorbi aici despre săptămâna ce tocmai a început sau despre acel moment în care accesezi tu acest clip. Luați informațiile care simțiți că se aplică pentru viețile voastre. Ce nu, lăsați deoparte. Nu există, din punctul meu de vedere, un om în acest moment contemporan cu noi care să facă o așa emisiune și care să meargă direcționat sau să puncteze pentru viețile fiecăruia dintre voi în parte cu acuratețe de 100% ceea ce trăiți voi astăzi. Așadar, sunteți pe un canal de astrologie și tarot și nu numai, pentru că vin cu informații mereu în plus, de unde să spunem că putem face un schimb de experiență sau unde ne putem ajuta reciproc, pentru că până la urma urmei toată lumea în această viață își dorește un singur lucru: iubire și stare de bine. De fapt, mai multe lucruri, însă cam acestea sunt cele mai importante. Nu am fost alături de voi vineri, așa cum bine știți, pentru că am călătorit alături de familia mea și vă povestesc imediat unde și de ce. Însă, dacă vă grăbiți, mergeți direct la etalarea zilei, etalarea pentru perioada ce urmează, deși găsesc foarte importante aceste informații din introducere pentru cei care mă urmăriți, mai ales voi știți despre ce este vorba, pentru că extrag din viața mea și din experiența mea de om conștient mai mult decât alți oameni niște lucruri care vă pot fi de real ajutor. Săptămâna trecută am tot alergat de aici până dincolo către veterinar cu cățelușa mea care nu se simte bine. La nivel fizic, la nivel de sănătate este în regulă, însă am aflat recent că s-a născut cu ceva afecțiuni pe partea de oftalmologie. Că ochișorii ei au avut încă de la naștere ceva provocări, nu am știut evident, însă de vreo 2 săptămâni încoace s-a instalat cataracta, aș putea spune galopant, și am tot mers la veterinar să vedem ce soluții avem la îndemână pentru a diminua cel puțin aceste simptome. Nu se poate face nimic, nu o putem opera, pentru că în spatele acestei cataracte ea are și o provocare cu retina și evident că acest sistem numit Matrix m-a lovit exact în călcâiul lui Ahile. Atât fiica mea cât și cățelușa mea sunt parte din mine, pentru că ea m-a ales pe mine, atât fiica mea de fapt cât și cățelușa. De ce vă spun că este foarte important? Pentru că atât eu, cât și mama mea, cât și bunica mea purtăm ochelari. Bunica nu mai este printre noi, însă a purtat ochelari. Bunica mea a avut început de cataractă și glaucom. Mama are glaucom și retină îmbătrânită, așa cum are și cățelușa mea, iar eu port ochelari încă de la vârsta de 3 ani. Aceste lucruri se perpetuează în neam de foarte multe ori, nu sunt ereditare, nu cred în ideea că este genetic și ereditar, sunt conflicte pe care la un nivel superior de conștiință noi le alegem atunci când ne întrupăm pentru a le vindeca. Tocmai pentru că cei dinaintea noastră, strămoșii noștri, nu au avut această capacitate. Ce rol au animalele în viața omului, mai ales cele care sunt precum cățelușii sau pisicile, care trăiesc alături de noi 24 de ore din 24. Există niște dispozitive medicale, să le spunem, de biorezonanță, care prin intermediul unor stimuli electromagnetici îți pot cartografia, să spunem, câmpul energoinformațional, unde există o predispoziție anume pentru anumite boli, pentru anumite afecțiuni medicale pe care tu le poți manifesta într-un viitor apropiat. Așa funcționează și animalele despre care am vorbit, atât cățelușii cât și pisicuțele. Ele sunt pe frecvență superioară față de noi și ne arată înainte ceea ce există în potențialul nostru de manifestare. Știind toate aceste lucruri și conștientizându-le așa una după alta, sub un flux emoțional amplificat, pentru că îl avem pe Marte în Rac în retrogradare, întâmplarea și coincidența a fost ca soțul meu să fie nevoit să călătorească în afara orașului, într-un oraș de unde se trage de loc bunicul meu, care este tatăl mamei și soțul bunicii mele. Ce-am spus, mergem și noi, mergem pe urmele neamului, descoperirii neamului. Bunicul meu nu mai este printre noi de aproape 40 de ani,
L-am iubit foarte mult și am o amintire foarte puternică în ceea ce îl privește. Mă ținea în brațe și îi simțeam parfumul pentru că mă ținea la piept pe o vreme rece, iarna, când ningea. Când am ajuns acum în Craiova, pentru că acolo am fost, de acolo se trage bunicul meu, din Oltenia, loc cu care m-am conectat 100%, absolut superb, absolut superb, oamenii, locul, tot, a început să ningă. Acum, în București, în timp ce vorbim, ninge ca în povești și mie mi s-au reactivat toate cele amintiri și posibil să aibă legătură cu bunicul, pentru că nu l-am văzut sau el a fost cumva exclus din iubirea familiei. Pe el l-am pomenit mai puțin pentru că eram foarte micuță când el a trecut în neființă. Mama cu provocările ei, cu relația pe care le-a avut cu tatăl său și bunica mea de asemenea. Și uite că Marte retrograd acum ne-a dus în acel loc unde ne-am simțit ca acasă, deși eram oaspeți, turiști, dar energia locului m-a ajutat să înțeleg foarte multe lucruri. Ce pot să vă spun? Trăim într-o lume magică, pe de o parte, și pe de altă parte într-o lume care ne controlează, într-o lume malefică, pentru că trăim în dualitate. Stă doar în forța noastră proprie să alegem ce vrem să vedem și ce vrem să facem cu viața noastră și este foarte important pentru că există în permanență în neamul nostru, în familia noastră, unul care iese la suprafață, unul care este răsărit, răsare, să-i spunem așa, care își poate asuma și poate duce cu foarte multă putere și tărie, deși poate nu pare, deși poate nu vrea, așa la nivel conștient, vindecările neamului, pentru că este nevoie să fii puternic, pentru că alții nu o pot face pentru tine și pentru că există iubire. Sigur că toate aceste lucruri, poate pe unii dintre voi vă ajută, poate pe alții dintre voi nu, însă puteți găsi informații foarte, foarte clare în cartea Piramida Sănătății din metoda Recall Healing a doctorului Renaud Gilbert, care vorbește despre aceste lucruri, despre cauzele emoționale ale bolilor și despre cum interacțiunea dintre noi și animalele de companie este foarte importantă. Dacă aș fi știut despre aceste lucruri, cu siguranță aș fi intervenit la timp. Important este să-mi găsesc acum liniștea să fac toate aceste lucruri. Pe partea de Marte retrograd în Rac, uite că ne putem vindeca, ne aduce și intensitate și durere emoțională. De ce este foarte important acest aspect? Nu viața mea, pentru că mie nu-mi place celebritatea, după cum vedeți, transmit mesajele, nu este vorba despre mine. Pentru că tot ceea ce trăim noi în lume, acum, la momentul actual, funcționează sub acest sistem ca și în exemplul pe care vi l-am redat din propria mea experiență personală. Tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru se întâmplă mistic, calculat și se poate prevedea foarte ușor. Iar voi, dacă vreți să vă schimbați viețile, trebuie să treceți dincolo de nivelul planului material și să lăsați deoparte tot ceea ce vă spune exteriorul vostru, eu și alți creatori de conținut, eu și alți autori de cărți și așa mai departe, și să începeți să găsiți răspunsurile în interiorul vostru, în corpul vostru, care, așa cum am spus săptămâna trecută, este cea mai puternică tehnologie de pe Terra. Sigur că aceste conflicte pe partea vizuală țin de foarte multe lucruri, ori n-ai vrut să vezi anumite lucruri, ori nu te vezi pe tine din anumite puncte de vedere, ori nu vrei să-i vezi pe ceilalți, ori ai văzut ceva care te-a șocat. Sunt foarte, foarte multe cauze. M-am gândit că poate vă ajută. Absolut tot ceea ce experimentăm în corpul fizic începe în minte, iar tuturor celor care nu înțeleg, vă recomand, înainte de a trage o concluzie, să începeți să studiați pentru a vedea exact cum funcționează aceste lucruri și ne va ajuta în acest sens un aspect important care se formează pe parcursul acestei săptămâni între Jupiter și Mercur. Mercur este în Pești, acolo unde avem acces la absolut toate informațiile, și Jupiter, care este în Gemeni. Atât Gemenii cât și semnul Peștilor sunt semne mutabile, adică adaptabilitate. Ne poate aduce acest aspect incapacitatea de a extrage
o concluzie sau esențialul dintr-o poveste, dintr-o discuție, dintr-o situație, dar pe de altă parte ne poate aduce foarte mult optimism și ne poate arunca, să spunem așa, în spațiu, ne poate deschide mintea, astfel încât noi să putem descărca informații, să avem conștientizări la un nivel spiritual foarte, foarte înalt. Este o săptămână sau o perioadă în care lucrurile pot părea supraevaluate, suprastimulate sau supra-solicitare. Depinde de fiecare dintre voi în parte. Pe de o parte pot apărea erori de judecată, erori în analiză, în simțul nostru analitic sau în discernământul nostru, unde ne pot scăpa din vedere detalii, tocmai pentru că Jupiter este în Gemeni și pentru că Mercur în Pești nu poate extrage esența, să spunem, dar pe de altă parte putem vedea niște lucruri pe care înainte nici măcar nu le concepeam. Nu avem nimic de pierdut sau ce am avut și ce am pierdut. Cam așa este această săptămână. Este o săptămână profundă, să știți, în care veți vedea că se întâmplă foarte multe lucruri și în lume, și la nivel politic, și la nivel economic, și la nivel spiritual. Voi vorbi mai pe larg despre asta imediat ce mi-adun gândurile și forța să vin cu o emisiune dedicată pentru acest an și pentru multe alte lucruri în parte. Am schițele, am vreo 20 de pagini trasate așa, pe care le-am cules istoric și statistic pentru ca voi să înțelegeți exact despre ce este vorba, însă ce vreau să punctez astăzi este că această quadratură dintre Mercur și Jupiter, uite că are legătură cu cicluri de 6-7 luni, pentru că se va mai produce odată pe 21 octombrie, odată anul acesta, iar în anul ce urmează, în aprilie, lucruri care încep acum și se pot concretiza atunci sau merge ceasul din 7 în 7, din 6 în 6, ceva de genul acesta. Este o conexiune foarte, foarte puternică pe care puteți acum să o formați cu eul vostru supraconștient sau cu conștiința voastră, conștiință care este desprinsă din sursa primordială a creației, care nu este tot una cu sursa creatoare, adică puteți accesa practic adevărul care este doar unul. Ce să vă doresc? Optimism mult, coerență și luciditate, pentru că este o săptămână foarte bună, indiferent de ce se întâmplă în viețile voastre. Avem vrăbiuțele și numărul 12, care în astrologie reprezintă casa 12-a, casa peștilor, contactul sau conexiunea cu mentalul colectiv, cu inconștientul colectiv, care este tot una cu mentalul colectiv. Vorbim despre comunicare, exact așa cum am menționat, negociere, despre dezbateri, tranzacții comerciale de asemenea, să fiți atenți, s-ar putea să aveți nevoie să cumpărați ceva, fiți atenți la prețuri, s-ar putea să fie ridicate intenționat și în spate să fie afișată o ofertă, dar care nu este reală. Să fie vorba și despre concurență neloială, să spunem așa, pentru că oamenilor le place să doboare ceea ce nu înțeleg. Ignoranța, practic, distruge omenirea, dar și gelozia, invidia pe cel de lângă tine, mai ales dacă îl consideri mai bun ca tine. Poate fi vorba și despre o săptămână în care se pot clarifica niște chestiuni foarte importante, profunde și spirituale, care au legătură cu viețile voastre, relații de tot felul sau situații care sunt de reală importanță pentru voi. Poate fi și o săptămână, exact cum am spus, cu suprastimulare și uitați, aici scrie ADHD, să vă simțiți obosiți sau să vă simțiți nervoși și agitați. Încercați să vă calmați și să înțelegeți un lucru, suntem proprii noștri creatori când vine vorba despre realitatea în care trăim. Racul, Marte în rac. Poate unii dintre voi aveți ocazia de asemenea să mergeți pe firul neamului vostru, să vedeți patina timpului pentru voi ce ascunde acolo, pentru că pot ieși la suprafață niște lucruri. Este vorba aici despre un rege de cupe aici, despre stabilitate emoțională, despre niște discuții cu cineva foarte stabil emoțional care vă poate ajuta și despre relații sau acordurile dintre voi și neamul vostru.
Ce mi sare aici în ochi, că tot vorbeam despre ochi, sunt numerele 12, ceva iese la suprafață sau trebuie să stați pe o idee voi cu voi înși, dar în tihnă și în liniște, pentru că va exista această tendință de haos și de zarvă în jurul nostru. Și numărul 25, care ne vorbește despre contractare și despre conștiință, da, la nivel de colectiv, iubire necondiționată. Contracte, așa cum am spus, sau chestiuni care se pot debloca pe zona de relații, ori prin propria voastră hotărâre de a vă îndepărta de o situație care vă displace sau care v-a adus durere, înțelegând foarte profund și foarte empatic niște lucruri, pentru că nu putem face pe nimeni să ne iubească și degeaba îi judecăm sau degeaba îi menționăm, îi pomenim în toate cele câte ne-au făcut foștii parteneri. Pentru că asta nu face decât să ne otrăvească pe noi înșine. Și aici avem un spion sau un admirator secret, din nou cuvântul ochi. Poate fi pentru unii dintre voi o revelație de genul al treilea ochi, o clar simțire, o clar vedere ieșită din comun. Ascultați-vă intuiția, este un an în care să nu căutăm în exteriorul nostru răspunsurile, ci să învățăm să funcționăm prin noi înșine, intuitiv, sau să învățăm să manevrăm această tehnologie numită corp. Poate fi vorba și despre situații care se reglează în cazul în care cineva nu v-a fost fidel sau despre admiratori secreți. Totul este posibil și când spun totul, absolut totul este posibil. Uite, un 4 de spade întors, aveți nevoie de odihnă în perioada ce urmează. De ce am ales în anul acesta să fac așa citirile? Pentru că este un an în care nu mai vorbim despre mine și despre tine, este un an în care ce faci tu și ce fac eu în mod direct, țintit, ne influențează pe toți ceilalți. Este un an despre omenire, despre noi toți la oaltă. Și luați aminte, Pluto este învărsător acolo și va aduce o viață nouă. Și când spun nouă, nu spun bună, nu spun rea. Spun că ceea ce știm noi ca existență și ca viață, așa cum a fost, nu va mai exista. Depinde doar de noi. Exact acesta este răspunsul. Ce frumos! Pe zona relațiilor, discuții, în urma unor descoperiri, ori te convingi tu pe tine de ceva anume, ori afli niște lucruri care îți aduc bucurie. Sunt etape noi. În relația ta, dacă ai un cuplu stabil, începe o etapă nouă, unde tu, partenerul tău sau amândoi la oaltă luați niște hotărâri importante, dar înspre binele vostru suprem. Sunt hotărâri care vă ajută deopotrivă și pe unul și pe celălalt în evoluția voastră și în starea voastră de bine. Cei care sunteți singuri, nu aveți curaj, unii dintre voi să intrați într-o relație, iar pentru alții este o dragoste care a apus de mult, unde v-a rămas sufletul și iubirea, să spunem așa, o amintire foarte puternică pe care o aveți în inconștient, în subconștient, în voi înșivă, care vă ține pe loc sau care vă permite doar să faceți pași mici către un potențial parteneriat, dar nu sunteți unii dintre voi deschiși în totalitate. Mai vorbim aici și despre posibilitatea de a cunoaște pe cineva nou în următoarele 6-7 luni, exact cum am menționat. Pentru unii dintre voi, pentru cei care v-ați despărțit, acolo unde au existat dubii sau unde a existat foarte multă gelozie, există o posibilitate să stați la masa discuțiilor cu cărțile pe masă mai degrabă și cu adevărul în față pentru a lua niște hotărâri și există această posibilitate de a vă împăca unii dintre voi. Nu toată lumea, însă aceia care au de acum înainte un drum comun în viață, au parte sau au, cel puțin vibrațional vorbind, același tip de interes, același drum spiritual. Este vindecare, este și posibilitatea să aveți în preajma voastră pe cineva, un admirator secret, care este
topit. Și când spun topit, o spun așa amuzant, este topit când vă vede, deci tremură, intră într-o stare, uite așa, de bucurie, de extaz. Este și o puternică atracție sexuală aici pentru unii dintre voi, cu pasiune multă, și toate acestea sunt posibile. O săptămână care poate suprastimula o relație, să vă uniți, să nu doriți să vă deslipiți unii de lângă alții. Poate fi și o săptămână în care să vă obosiți unii pe ceilalți și să apară discuții din cauza lipsei interacțiunii sau a intimității. Sau poate fi o săptămână în care pur și simplu, și dacă ești unul în nord și celălalt în sud, să vă întâlniți pentru că sunteți atrași magnetic unul de celălalt. Cavalerul de monede din nou, un drum care îți face bine sau o nouă etapă care îți face bine, o nouă dragoste sau un alt nivel. Pot fi niște drumuri aici care se întâmplă, o mică despărțire temporară, în sensul că unul dintre voi călătorește și celălalt nu, și sunt conștientizări în lipsa celuilalt, un dor care apare, care până acum nu era acolo. Regina de bâte. Foarte multă încredere și optimism pe zona de relații, cu mențiunea să nu suprastimulați, să nu supraîncălcați nimic. Pentru cei singuri, ce ați avut și ce ați pierdut, nu ai nimic de pierdut. Încearcă să-ți trăiești viața ca și când tu ai fi prințul sau prințesa și ar fi cel mai frumos bazm, cea mai frumoasă poveste din câte există pe pământ în acest moment. Așa să-ți trăiești viața, ca și când tu ai fi de neoprit, ai avea tot ceea ce îți trebuie sau tot ceea ce visezi acum. Bucurie. Sunt și niște întrevederi cu prietenii, niște celebrări aici, petreceri la care unii puteți merge. Poate fi vizita unei terțe persoane care vă face foarte mult bine, care vă ajută foarte mult. Poate fi un moment de bucurie în relația voastră de cuplu, în urma unor tranzacții pe care le faceți, în urma unor discuții pe care le aveți cu alți oameni, dar care vă aduc vouă prosperitate în casă. Pentru alții dintre voi este o încheiere, o eliberare, și când spun eliberare, spun am închis ușa și îmi văd de viața mea de acum înainte. Și în altul preot, angajamente. Unii dintre voi puteți avea parte de o cerere în căsătorie neașteptată. Neașteptată, știe doar persoana care planifică acest lucru. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o fostă relație, despre un fost partener care vă iubește, dar care poate este într-un alt angajament acum. Una este să fii într-o relație cu cineva și alta este să iubești. Și acest lucru poate fi important pentru unii dintre voi. Poate fi vorba despre o bucurie de suflet, în suflet, despre un nivel de bucurie extraordinar pe care îl puteți resimți pe zona aceasta de relații în perioada ce urmează. La nivel de plan material, o promovare poate fi aici sau nevoia de a înfrunta un șef sau sunt niște autorități, niște treburi oficiale, niște lucruri foarte pragmatice pe care trebuie să le faceți, care vă întorc vouă, financiar vorbind, prosperitate și abundență. Diavolul este ceva energie toxică, este puțină încăpățânare, suprastimulare, exact cum am spus, sau este un pic de grabă, de dorință de a vrea, de pumn în masă, de încăpățânare, iar quadratura dintre Mercur și Jupiter spune precum urmează: atenție să nu-ți scape din vedere niște lucruri, pentru că ești tentat, ești încântat ușor până la naivitate să crezi anumite lucruri, dar îți scapă niște mici detalii din vedere pe care trebuie să le execuți sau să le parcurgi singur sau singură pentru a te convinge dacă ceea ce crezi este real. Poate fi vorba și despre o propunere indecentă la locul de muncă. Uite, cineva, poate fi și hărțuire, sper să nu fie cazul, dar ceva de genul, aveți o persoană incomodă la locul de muncă care nu vă dă pace, sau poate fi o ispită dulce la locul de muncă și să nu știți ce să faceți. Aici
Energia vă sugerează să vă cunoașteți mai bine. Știți vorba reclamei, să-i lăsăm să se mai cunoască, pentru că există niște consecințe ulterior care cu siguranță vor apărea. Dacă sunteți dispuși să vă asumați asta, atunci este undă verde. Pe de altă parte, este vorba despre un startup, despre o afacere nouă, despre atragere de fonduri, unde trebuie să fiți foarte atenți la clauzele contractuale. Mai poate fi vorba aici despre niște discuții cu o energie feminină, nu numai, însă poate fi mama, poate fi mătușa, poate fi o energie feminină, șefa, spre exemplu, unde trebuie să demonstrați ceva, să dovediți ceva. Odată dovedit, nu vă mai deranjează nimeni. Sau o promovare, pentru că vorbim despre casa a 10-a din astrologie, a Capricornului. Poate fi vorba despre faptul că aveți de lucrat la imaginea proprie, trebuie să dovediți ceva, nu puteți avea niște așteptări nefondate, fără execuție, fără implementarea unor acțiuni, fără o acțiune în spate. Visăm cu ochii deschiși, poate fi această săptămână. Avem, într-adevăr, un vis măreț, dar trebuie și implementat ceea ce visăm noi acolo. Un paș de bâte. Încet, încet și din aproape în aproape lucrurile se pot rezolva, pentru că, uite, vei găsi curajul de la gând să treci la faptă și apoi să ai încredere că ce este al tău este pus deoparte. Și împăratul, o promovare sau o discuție cu autoritățile, cu șeful. Atenție la un singur lucru. În cazul în care aveți deplasări, atenție la amenzi, atenție la circulație, sau poate fi vorba despre niște taxe și impozite, despre niște responsabilități sau obligații pe care le aveți, să nu le omiteți din greșeală, din, cum să spunem, neatenție, niște termene limită. Avem aici vindecare, în sensul că mă vindec eu, sunt vindecat și te pot ajuta să te vindeci pe tine, și ghid spiritual sau un om care te poate ajuta. Poate fi aici un om care te ajută în perioada ce urmează să rezolvi niște lucruri importante la locul de muncă, te poate ajuta inclusiv cu bani. Un om care este foarte puternic, poate fi o femeie sau poate fi un bărbat, ambele situații se pot aplica, sau poate fi vorba despre o săptămână în care să fie nevoie să-ți aloci 100% timpul în direcția copiilor tăi, către copiii tăi. Este vacanță, cel puțin în România acum, și s-ar putea să-mi ia tot timpul săptămâna aceasta, dar este o săptămână foarte bună pentru a învăța și a acumula lucruri noi. Nu contează vârsta, învățăm cât trăim. Ia să vedem la nivel emoțional magicianul, 5 de cupe, nebunul și pajul de monede. De la agonie la bucurie. Exact așa va fi săptămâna. Poți lăsa deoparte o stare de disconfort sau poate fi un pic de pesimism. Înainte să intre în acțiune Jupiter și Mercur, pentru că va fi și Uranus în discuție, care va face o opoziție cu Luna. Luna înseamnă emoțiile noastre, dar și subconștientul nostru, stabilitatea noastră emoțională, energia noastră feminină, iar Uranus sistemul nervos. Așadar, s-ar putea să aveți niște mici situații în care îți vă enervați, ca să nu spun crize de nervi. Dar trec, pentru că important este să te ancorezi în momentul prezent, să te liniștești și să-ți dai seama că este doar un moment, doar un om, doar o situație, nu o viață întreagă care te supără acum. Poate fi pentru unii dintre voi vorba aici despre recuperarea cuiva, despre o recuperare, despre o situație unde nu vedeai soluții, nu știai că există un remediu și acel remediu apare de undeva. Ori te ajută cineva, ai un binefăcător aici, ai oameni care te ajută, ai un donator anonim, poate pentru unii dintre voi, poate fi aici ceva legat de o donare de organe. Dacă mi-a venit să spun chestia asta, posibil pentru unii dintre voi să fie asta, iar pentru alții dintre voi este vorba despre a prinde încredere, a prinde curaj sau a-ți aduna energia. Pur și simplu este o săptămână în care să te concentrezi pe lucrurile mărunte, să-ți faci planuri mari de viitor, dar săptămâna aceasta să o iei din aproape în aproape, pentru că altfel poți
traversa situații în care să te împrăști energetic și să nu vezi nimic concret în fața ochilor tăi sau realizat, făcut. La nivel de sănătate este o regenerare aici. Atenție la zona care reprezintă Scorpionul, la aparatul reproducător, la sângerări, la tăieturi, atenție la aceste lucruri, însă și la situații pe care nu le eliberați, unde aveți voi o energie fixă, unde sunteți prinși într-o situație pe care nu vreți să o eliberați, nici nu vreau să discut, nici nu vreau să aud, sau sunteți foarte fixați pe o idee fără să aveți capacitatea de a vă adapta. Poate fi o surpriză din partea cuiva care are legătură cu relația voastră, unde credeai că nu te iubește, uite că te iubește. Cineva te testează, poate fi și acest lucru. Regina de monede din nou. Energia săptămânii ne spune în felul următor. De la zi la zi ești bine. Stai liniștit că lucrurile se rezolvă. Ia-o încet. Mergi încet. Și din nou împăratul, ca și aici, incredibil. Poate fi solicitarea unui ajutor, cere ajutorul cuiva, sau poate fi o promovare, poate fi o mare reușită pe care o ai, sau ceva ce începe acum să se concretizeze, așa cum am spus, în luna octombrie, un 10 de bâte, o săptămână care te poate ușor epuiza, am stabilit deja asta, și 4 de bâte, dar până la sfârșit de săptămână, uite, pe perioada weekendului te bucuri. În weekend sărbătorești ceva. Weekendul este pentru liniște și sărbătoare. Sau poate fi o situație pe linie paternă legată de tata, legată de o energie masculină care te preocupă acum. Și pe care o poți elibera, o poți soluționa. Release. Eliberează. Așa cum am menționat la capitolul Scorpion. Eliberează-te de durere, de povară. Pe de o parte, te vei simți mai bine la nivel de corp fizic, pe de altă parte, eliberezi ceva care are legătură cu trecutul tău, iar chestia asta, procesul acesta de eliberare, îți aduce foarte mult bine, bucurie în suflet și încredere. Să vedem ce ne spun și talismanele. Voiam să vă mai spun ceva. Eu vă mulțumesc tuturor celor care mă urmăriți. În cazul în care nu vedeți postările de la mine, căutați direct pe canal, pentru că am avut surpriza să-mi spună oamenii că au fost dezabonați, fără ca ei să facă nimic, de la canal. Sigur că eu nu am acces să vă dezabonez pe voi. De asemenea, căutați voi postările și în cazul în care vedeți că până la ora 9 și jumătate, ora României, nu am reușit să postez, atunci înseamnă că ceva s-a întâmplat la mine în organizare și fiind și vacanță, poate nu am reușit, deși planul este să vin alături de voi în fiecare zi. Căutați voi postările, vă rog tare mult, pentru că de multe ori nu le afișează YouTube-ul în feed din motive necunoscute mie. M-am gândit că vom avea mai multă libertate de exprimare, însă cred că cenzura va continua. Racul. Avem și aici racul. Îl avem pe Marte retrograd în rac până la sfârșitul lunii februarie. Un Marte care, să știți că caută să taie răul de la rădăcină și să vindece. Este foarte important pentru că așa vă veți putea elibera, uite, fix, lucruri care au legătură cu relația dintre părinți și copii, situație care trebuie să se dezghețe sau au fost lucruri spuse, o memorie acolo, o amintire lăsată, niște fapte, niște acțiuni, care acum trebuie modificate, au fost înghețate în spațiu și în timp și răspunsurile le aveți doar voi înșivă. O bucurie. Vă puteți elibera de ceva ce a stagnat sau poate fi cineva din semnul racului, cineva din semnul capricornului, căci este în opoziție pe axa aceasta, poate fi cineva din semnul taurului implicat aici sau poate fi vorba despre o reluare, despre gândurile cuiva care sunt la tine, chiar dacă nu vă conectați și nu vorbiți față în față, există o conexiune la nivel telepatic și telepatia există.
Uite, Capricornul, nu-l văzusem, dar l-am menționat că este în opoziție. Mama și tata, ceva legat de neam, ceva legat de femeie și bărbat, o relație, energie masculină, energie feminină sau în sfârșit am totul. Am tot ce am nevoie pentru a începe ceva, pentru a deschide o acțiune, pentru a face niște demersuri. Pentru că altfel se scurge timpul și nu se scurge în favoarea mea. Ce ne spune acest talisman? De la rigiditatea unghiului de 90 de grade este nevoie să devenim puțin flexibili. Adaptează-te pe parcursul acestei săptămâni și iau din aproape în aproape. Și îmi vine în gând cățelușa mea care merge, știe, are cartografiată harta casei noastre, însă cu toate astea mai dă din când în când cu capul prin obiecte, dar se adaptează. Dă cu capul, merge înapoi, eu o ajut și ea continuă drumul și reușește. Te bucuri de o echilibrare de situație. Te poți bucura de foarte mult bine, dar binele acesta ți-l faci tu. Tu și doar tu. Începe ceva just, începe ceva corect, începe o acțiune de corectare, începe o speță în instanță de corectare. Ai un rezultat care nu-ți convine. Fă apel. Ai o conversație care nu a dus acolo unde îți dorești tu. Nu fi egoist. Dacă este pentru binele amândurora, mai încearcă o dată sau dacă simți o nedreptate, fă ceva. Nu rămâne indiferent, nu rămâne apatic, nu te duce către suferință, ci curaj și reia acțiunea respectivă. Asul de monede. Uite, posibilitatea de a relua ceva, posibilitatea de a o lua de la început sau de a începe din nou. Pe de altă parte este vorba despre o tunsoare. Trebuie să te eliberezi de niște gânduri. Părul este o extensie a sistemului nervos, funcționează pe circuitul electric. Când te tunzi, te și eliberezi. Nu știu dacă ați trăit vreodată senzația când te tunzi, simți că pierzi în greutate la propriu și atunci trebuie ori scurtat puțin părul pentru cei care aveți în plan vizita la salonul de înfrumusețare, ori este necesar să te eliberezi de niște gânduri pentru a putea să te ajustezi la nivel de sistem nervos, astfel încât să nu mai produci hormonii stresului, cortizolul, adrenalina. O comunicare, o decizie, o situație care devine dulce, se înfrumusețează ceva. Pentru alții dintre voi sunt niște reparații, niște situații care au legătură cu locuința voastră unde trebuie să reparați ceva. Iar pentru alții dintre voi trebuie să fiți atenți, fiți atenți. Nu este vorba despre faptul că nu aveți încredere în cineva anume sau să nu aveți încredere în cineva anume, ci este o săptămână în care foarte mulți vor tinde să zică lasă că situația merge și așa. Și din cauza de eroare umană sau din cauza aceasta că nu s-a intrat în detaliu, pot exista consecințe nedorite. Pot fi și ceva legături cu animalele de companie, fiți buni și ajutați-le. Ele sunt aici pentru noi. Și nu mă voi opri din a spune chestia asta pentru că nu sunt subiectivă. Animalele trăiesc pentru noi. Și nu este normal lanțul trofic așa cum este el făcut. Nici pentru ele. Nimeni nu ar trebui să mănânce pe nimeni. Nici noi pe ele, nici ele între ele. Vibrație înaltă, uite, glanda pineală, pentru că tot vorbeam, puteți decodifica niște lucruri fantastice, puteți atrage mental, telepatic o conversație, o persoană, iubire, pur și simplu iubire. Avem numărul 25. Iubire față de neam, iubire față de o persoană anume, față de familie, față de oameni. Un prieten drag care vă poate ajuta sau un prieten care îndrăznește acum, timid, să vă spună că este foarte atras de voi. Poate fi vorba și despre cineva care are copii. Nu sunteți voi într-o relație, ați fost cândva cineva care este într-o altă relație, voi într-o altă relație, dar cu toate astea este cu gândul la voi. Pe de altă parte, aici este vorba despre o sarcină și despre faptul că se poate. Poate fi vorba și despre ai voștri copii care au o provocare sau sunt prinși în ceva anume, au existat neînțelegeri
și cu care acum vă puteți rescrie relația, vă puteți înțelege, dar încercați să vă înțelegeți copiii, să îi înțelegeți înainte de a spune niște lucruri. Cot. Ce tare! Acesta este mai degrabă un 0. Avem C, O, T, U și B. O situație pentru care te-ai zbătut sau te zbați ajunge la o concluzie începând din această săptămână și efectele le veți vedea pe parcursul următoarelor 6-7 luni. Operațiunea Triumf, o victorie garantată în funcție de acțiunile tale, o copie. Cineva să știți că vă spionează sau atenție la mesaje care nu vă sunt adresate în mod direct, pentru că vă pot veni vouă indirect niște mesaje în acest fel. Cubul, Matrixul. Poate fi vorba despre o săptămână în care toți oamenii emit rebeliune împotriva sistemelor, al sistemului și putem vedea mișcări în stradă. Nu am apucat să fac emisiunea pentru acest an. V-am spus că am foarte multe pagini scrise și selectate și trebuie să extrag de acolo esențialul. Însă este un an, frate, soră, cum vreți să-i spunem, un an în care evenimentele sau predispozițiile de acum se leagă de date istorice importante. O bucurie. Posibilitatea să o iei de la început tu și să ai triumf, succes. Să fie așa ca un fel de resetare interioară la nivel emoțional. Un toc te aranjezi, un toc sau un cui. Ori sunt niște reparații, ori pur și simplu scapi de niște spini, pentru că văd aici niște trandafiri. Te eliberezi, uite, este și trandafirul aici. Sau primești niște flori, primești apreciere, o declarație și din nou tăietura, am spus mai devreme atenție la tăieturi, dar de asemenea și posibilitatea să înlături niște simptome, o boală, să te refaci, să te regenerezi, să te tunzi, să te aranjezi sau să eliberezi. Conexiunea cu trecutul, nu neapărat conexiunea, cât părerea ta despre evenimentele respective, să te liniștești, să te îndepărtezi de ceea ce te ține pe loc. Atenție la ce spuneți. Există posibilitatea în săptămâna ce urmează de neînțelegeri. Neînțelegeri, pur și simplu neînțelegeri. Pentru că Mercur este în Pești. Și el înseamnă și dislexie. Una citesc, alta înțeleg. Atenție cum interpretați mesajele sau cum comunicați unii cu ceilalți, pentru că negru nu este atât de negru. Și toba de la mașină, ceva zgomot. Atenție la zgomot, atenție la epuizare. Sau la toba de la mașină, atenție pur și simplu. Și mai văd aici ceva legat de teatru, de o sală mare, de un teatru național, de operetă, de operă. Un succes în această privință, un rol, un spectacol sau ceva ce are legătură cu imaginea voastră publică. Înfloriți și pur și simplu puteți ajunge cumva cap de afiș sau pe culmile succesului. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o săptămână minunată. Planul este să ne auzim în fiecare zi. Așadar, rămâneți cu bine, să fiți sănătoși și iubiți. Pa, pa!